Am visat frumos azi noapte, că eram tânăr de ani. N-aveam nicio grijă în spate și nici atâția dușmani. Mi-am cocoșit dimineața, am cântat și m-am trezit. Poate cum mi-a trecut viața, ce mă îmbătrânit. Ce-am făcut cu viața mea, n-am știut să o prețuiesc. Să-mi dai, Doamne, te-aș ruga, încă o viață să trăiesc. Tână, Doamne, ce mai face? Aș ști ce-am de făcut. I-aș da inimii ce-i place, tot ce n-am avut. N-am trăit pentru plăcere, bani de bani mereu am strâns. De unde să fac averea, tinerețea mea s-a dus. N-am fost la nicio lecție cu prietenii din sat. Ca să ajung la bogăție, mult am mai răbdat.